Salut! Și iată-ne, oameni buni, într-un nou episod super interesant, ca de obicei. Proaspătă. Opa! Da, ca o puinică. Pisică, astăzi am înțeles că mergem într-o casă ciudată. Da, Casa ciudățică. Da. Așa se numește. Casa ciudățică și vreau să văd foarte multe like-uri. Deci fii atentă, pisică, câte like-uri vreau să văd. Vreau să văd peste 12.000 de like-uri. Wow, Ok? bine. Deci fiți atenți. Vom număra până la... Deci, nu, hai să intrăm aici. Hai. Și vom uita la numărătoarea aceasta, ok? Hai să vedem. Ce drăguț. Încearcă să scoți camera afară, să vezi numărătoarea. Uite că o văd aici. Gata. Așa. O vezi? O vezi bine? Da. 21, Deci 20. fiți atenți. Când ajunge la 0, să apăsăm cu toții pe butonașul de like și vom intra în poveste împreună cu toții. Da? Hai să vedem. Da. 12, 11, mă simt ca la Revelion. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, like! Sper că ați apăsat și voi butonașul de like și pisica, te văd că pleci din autobuz, nu știu de ce. Da, nu. Gata? Ți-a intrat și ție în poveste? Da, sunt Ok. în loading. Perfect. Și eu sunt tot în loading. Așteptăm toți playerii, adică pe noi. Opa. Frank. Cine este Frank? Ok. Deci el ne povestea nouă o poveste de asta înfricoșătoare. Bă, eu nu mă las impresionat foarte tare de povești de genul ăsta, să știi. Poți să dai sunet care are voce. Da, știu. Ce tare! Eu umblam acum la sunet, la capitanul. Nu este amuzant, Frank. Povestea asta aproape m-a speriat de moarte. Mă, că n-a fost chiar așa de înfricoșător. Îmi pare rău. Ok. Da, și eu pot să mă mișc de fapt. Ia să vedem. Da, deci Nu